Sunt 590 de milioane de euro, apel de termoficare, lansat acum 5 luni de zile, reabilitarea țevilor, exact nevoia Bucureștiului, pentru care Bucureștiul nici azi n-a depus niciun proiect. Au depus alții. Deși domnul primar general ne minte, chiar în seara asta la o altă televiziune, la oră de maximă audiență, că a depus proiect. Am verificat cu colegii mei, n-a depus niciun proiect. Așa că îl rog să lămurească, de fapt să admită că a mințit.